Cu toții ar trebui să facem colectare selectivă. Marii producători ar trebui să-și respecte cotele de colectare. Marile lanțuri de retail ar trebui să aibă locații pentru a face colectare selectivă, la fel și statul să reglementeze mult mai bine situația, tocmai pentru a evita situații ca cea din Patarât, ultima parte a lanțului trofic, în care avem oameni care fac colectare selectivă în condiții toxice și extrem de umile. De aceea, cu toți ar trebui să facem acest lucru pentru a evita situații ca Patarâtul. Acesta este și un protest, arunc lucrurile aici pentru ca zone de genul acesta să aibă puncte de colectare. Și acestea sunt adunate doar de la 2 containere. Mi-am învins greața de a căuta prin gunoaie, de a sta pe rampă și de a colecta în acele maldere de gunoaie, dar am fost nevoit să fac acest lucru pentru ca oamenii să înțeleagă acele condiții și am făcut-o doar 2-3 zile, alții o fac de ani de zile, de decenii și în continuare sunt disprețuiți pentru ceea ce fac. Ei, de fapt, curăță de mizerie orașul și ar trebui să înțelegem importanța acestei munci.